Da. Dar rezistă motorul ăla. Dar și când o plec. Da, nu plătește în garaj. Plătește aici, pe teren. Păi da. Ce zic? La asta m-am gândit. Doar blocul de spate. Soneria asta e inclusă în kit-ul ARM? Ai, nu e, nu. E ca să nu uită, sună de fapt compresorul, că e încărcat circuitul care are el. Înțelegi?